Salut și v-am găsit la un nou vlog pe acest canal. Astăzi preluăm Oțelul Galați pentru 5 sezoane. Ați auzit bine, Oțelul Galați. Pentru că am început să preluăm echipe din România, ba chiar să facem și simulări cu români, am zis să luăm niște echipe cerute de voi și să le simulăm. Și mi s-a părut o idee foarte tare să luăm și Oțelul Galați, să o ajutăm să câștige acolo titlul, pentru că dacă nu mă înșel, sezonul trecut a trecut pe locul 11 și nu este un loc așa de bun, așa că noi astăzi o vom prelua și vom câștiga tot cu ea. Bine, de fapt, ce putem în 5 sezoane. Și știți că să facem chestia asta avem nevoie de obiective, alea sunt cel mai interesante. Și obiectivele sunt în felul următor. Oțelul Galați trebuie să câștige măcar o singură dată Superliga, să strângă în total 3 trofee, să aibă echipa până la sfârșit, adică până în sezonul cu numărul 5, la final de tot, echipa să fie de 80 plus overall, tot primul 11, adică desigur trebuie să avem în echipă un jucător sau mai mulți care au câștigat gheata de aur o singură dată, măcar o singură dată, desigur că avem voie doar un singur transfer pentru primul sezon, iar restul sezonelor avem voie doar două transferuri. E bine, cam acestea sunt obiectivele, sunt niște obiective foarte simple, zic eu. Trecem la echipă și hai să vedem cum arată. Formația îmi place că sunt pe formația asta, însă vedem că un jucător nu stă pe poziția lor. Așa că stați-mi puțin să repar unde trebuie. E bine, și de ce nu? Haideți să folosim formația asta. Arată mai bine și noi avem doi cât de mult foarte, foarte buni. E bine, și din câte am observat, cam ăsta ar fi primul 11 al nostru bun. Însă v-am spus că avem nevoie și de un transfer. Avem voie, de fapt. Și acel transfer, să fiu sincer, vreau să fie un portar. Dar desigur că ei nu au banii pentru a transfera un portar de top, să zic așa. Așa că, ne vom începe pe lista transferului. Dacă nu găsim nimic bun, o să luăm de pe free agent. E bine, și efectiv nu ne permitem nimic de pe lista de transferuri, 2 milioane, așa că l-am găsit pe acest jucător liber de contract, 76 overall, eu zic că e destul de bine, mai ales că avem nevoie de un portar. Așa că haideți să-l transferăm. E bine, și acum cu acest portar de 76 overall arată mult, mult mai bine echipa. Totuși o să mă bag eu să fac contractele și devenim planurile Sherbin într-o secundă. E bine, și haideți să simulăm sezonul cu numărul 1, să vedem ce reușește să facă Oțelul Galați. E bine, sezonul cu numărul 1 s-a terminat și cam așa arată echipa și chiar a crescut destul de bine. Botișteanu, din câte văd, a crescut la 65 overall și la goluri se pare că este Maciel, un portughez de 30 de ani. Ok, și Pop, și el cu un sezon destul de bun. La gheata de aur, din păcate, nu suntem noi, sunt doi jucători de la FCSB. Noi suntem tocmai pe locul 6, iar în ligă terminăm pe locul 14. Wow, mai rău decât în viața reală. Și în relegation se pare că ne spune bine. Acum nu știu dacă ajută cumva locul 3, dar să sperăm că așa oricum nu poți să retrogradezi, că nu există liga a doua. Dar în orice caz nu câștigăm, este FCSB. Iar în cupa națională este CFR Cluj. Noi suntem scoși în round of 16 de Botoșani. Iar în celelalte competiții nu am jucat. E bine, în sezonul cu numărul 2, hai să vedem ce putem să facem. Clar avem nevoie de poate noi mijlocași, poate în atac, dar eu aș vrea să mă uit la jucătorii bătrâni. E bine, și cel mai bătrân este Cisotti, sau Chisotti, nu-mi dau seama, e italian totuși, are 31 de ani și vreau să-l schimb, pentru că nu o să mai crească. Iar al doilea jucător pe care vreau să-l schimb este acest right back, cred că e român, dacă nu mă înșel, e bulgar, ok, ok. Are 30 de ani și vreau să-l schimb și pe el. Așa că pe pozițiile astea voi transfera doi jucători. Dar în continuare stăm foarte prost cu banii, 4 milioane de abia. Da, hai înapoi pe free agent. E bine, și-am găsit doi jucători pe free agent aici. Un right back spaniol, Rojas sau Rojas, și acest KM olandez, Danny DeWitt, interesant jucător, ambii 76 overall, așa că haide să îi aduc la echipă. E bine, și acum cu Rojas și cu DeWitt arată mai bine echipa și ne îndreptăm ușor, ușor către 70 plus overall. Desigur că o să bag eu să fac repede contractele și divem planurile, așa că revin într-o secundă. E bine, haide să simulăm și sezonul cu numărul 2 data, să avem două transferuri mai interesante, să vedem ce face Oțelul Galați. E bine, sezonul cu numărul 2 s-a terminat și cam așa arată echipa, crește foarte, foarte mult și deja vedem că Pop, jucător nostru de la început, are 73 overall, iar la goluri se pare că este tot el, am crescut plus 5 overall-uri, iar la gheata de aur se pare că reușește el să fie cu 19 goluri, câștigă gheata de aur. În ligă ne descurcăm mai bine, terminăm pe locul 6 data asta, se pare că am intrat în championship round, unde se pare că am terminat pe locul 2 destul de bine, bravo acolo, însă din păcate da, nu câștigăm cupa națională, câștigă aici rapid, iar noi din nou suntem scoși în round of 16. Iar după cum știți, în celelalte competiții
nu am participat. E bine, în sezonul numărul 3, hai să vedem pe cine transferăm. Avem nevoie de transfer și mă uit la jucătorii bătrâni. Iar acest right winger, Machiel, portughez dacă nu mă înșel, are 31 de ani, deci clar o să-l schimbăm. Și ar mai fi, cred că left back-ul nostru are 29 de ani, așa că haide să facem și un left back. E bine, și-a găsit un jucător foarte, foarte bun, am găsit pe Cezar și pe Berlow. Doi jucători foarte bun, left back și un right winger. Nu o ce ce overall, dar sunt mai bun decât jucătorii pe care avem. Așa că haideți să-i transferăm. E bine, și acum cu Barlow și cu Cezar aici pe dreapta, sau Cezar, o să-i zic Cezar, arată mult mai bine atacul nostru, cât și defensiva noastră. Poate în sezonul următor lucrăm puțin la fundaș. Mergem și facem TV-ul în planurile și contractele și revenim într-o secundă. E bine, și haideți să simulăm și sezonul numărul 3. Se pare că suntem în UEFA Conference League. Să vedem ce vom face și acolo. Cu Oțelul Galați, desigur. Sezonul numărul 3 s-a terminat. Hai să vedem cum arată echipa și arată destul de bine. Bodișteanu a crescut până la 74 și restul jucătorilor au crescut în continuare, ba chiar și Pop. Iar la goluri se pare că data asta este Danny De Wit. Ok, interesant, interesant. Și Pop în spatele lui. Însă la goluri se pare că este Miculescu cu 26 de goluri. Noi suntem tocmai pe locul 4. Însă se pare că reușim să câștigăm Superliga. Bine acolo, câștigăm cu 61 de puncte. Și se pare că câștigăm și Championship Round. Suntem în Champions League. Din păcate nu reușim să câștigăm Cupa Națională, însă ce finală, FCSB Dinamo. Suntem scoși de FCSB la penaltiuri, ok. E bine, în sezonul numărul 4, hai să vedem ce putem să facem noi. Clar ne trebuie doi jucători mai buni în mijloc sau în defensivă. Și să fiu sincer, mijlocul e mai bine. Dă mai bine decât în defensivă, așa că vom schimba defensivă. E bine, și am găsit aici doi fundași chiar destul de buni. Gabia, care este un fundaș italian, 26 de ani, 80 overall, foarte bine acolo. Iar Hamza, un fundaș foarte bun, 18 ani, din Albania, 75 overall pentru el. Ambii sunt chiar foarte, foarte buni și vreau să-i transfer, așa că haide să mă bag să-i transfer. E bine, și acum cu cei doi fundași ai noștri, Hamza și Gabia, putem să mai avansăm puțin în Champions League. Totuși, trebuie să ne ocupăm și de contracte și de defensori în planuri, așa că revin imediat. E bine, și haide să simulăm și sezonul cu numărul 4, data asta suntem în Champions League, să vedem ce reușim să facem cu Oțelul Galați. E bine, sezonul cu numărul 4 s-a terminat. Hai să vedem cum arată echipa și arată foarte bine. Aproape toți, în afară de jucătorii cei doi KDM, au ajuns la 80 overall. Mai sunt 2-3 pe acolo, dar e ok, ok. La golul se pare că este Pop de data asta, ok, cu 25 de goluri, însă nici The Wit nu stă foarte în spate. Se pare că Pop câștigă gheata de aur cu 22 de goluri și The Wit în spate lui. Iar în ligă se pare că reușim să câștigăm din nou cu 73 de puncte și începem și vreau să câștigăm și aici pe locul 1. În Cupa Națională însă nu reușim aici, câștigă FCSB din nou. E bine, și se pare că suntem în Europa League aparent, unde am trenat pe locul 2. Cu 7 puncte, destul de bine. Însă în preliminar dăm de RB Leipzig. What? Ok, ok. Și ne bate cu 7-2 la general. Wow, sunteți scoși foarte rapid. E bine, și în ultimul sezon, sezonul cu numărul 5, haideți să transferăm și 2 mijlocași acolo ca să completăm. Avem 20 de milioane, deci poate, poate transferăm un mijlocaș cu bani. Dar momentan, da, numai free agent a folosit. E bine, și am găsit un jucător foarte, foarte bun, un KDM și un KAM. 23 de ani, respectiv 21 de ani, 78 overall, 77, free agent desigur, pentru că n-avem bani de altceva, așa că haide să-i transferăm. E bine, și acum cu Arson, sper că așa se spune, și cu Hog, am schimbat și puțin echipa, am schimbat și puțin formația ca să intre, și eu zic că arată foarte, foarte bine și eu zic că reușim să ajungem tot primul 11 la 80 overall plus, chiar mai avem foarte puțin. Desigur că o să mă bag să fac devreme planurile și contractele pentru ultimul sezon, așa că revin într-o secundă. E bine, și haide să simulăm și ultimul sezon, sezonul cu numărul 5, să ne ce reușim să facem cu această echipă cu Oțelul Galați, practic. Întrerup acest video clipmaker ca să vă reamintesc că peste 69% dintre voi nu sunteți abonați și vreau să vă spun să vă abonați, să dați like și să activați clopoțelul și următorul target al nostru este de 10.000 de abonați. Vă las în continuare cu videoclipul. E bine, așa ca în ultimul sezon, cu echipa aceasta pe care avem alu Oțelul Galați, vreau să jucăm versus cei de la FCSB. Spunea că reușim să-i batem și ba chiar eu o să joc, să văd dacă reușesc să fac ceva cu echipa asta, pentru că uitați-vă și voi la ce echipă avem. E bine, și ce mediu, hai să vedem dacă reușim să facem ceva și să câștigăm de fapt. E bine, și aici o ocazie foarte bună pentru ei, însă Gabia se bagă foarte bine. Acum cu o fază periculoasă, însă apără Malagon. Bine acolo, bine aici, combinația și acum Arson, pe lângă poartă, pe Aronson, cum îl cheamă.
Oh, foarte bine cea combinația pentru jucătorii de la FCSB, însă se bagă bine Hamza. The Weed foarte bine vede aici pe Pop. Pop, o centrare foarte bună, însă nu reușește mai bine și da, dar am zis că poate fac o combinație mai frumoasă. Bine aici la Belrow, Belrow, continuă, pasă foarte bună la... cine? Alex Pop? Ok, Alex Pop! Wow, ok, oricum, reușim să scriem. Puțin delay la reacția mea, însă nu știam cine, totuși Pop reușește să marcheze, e un jucător român. Revenim la faza foarte bună aici, pasă de la Ballow, dacă nu mă înșel, și aici Pop un șut foarte bun la colțul scurt, n-are ce șansă. Bine aici Alex Pop, Alex Pop, continuă foarte bine, continuă Alex Pop, șutează, însă prinde portarul. Florinel Coman, mamă, Florinel Coman, înseamnă că reușim să ne apărăm, mamă, cum trece, cum trece, bine acolo Malagon. Oh, nu. Nu, Florinel, nu! Pară incredibil! Nori, bab! Wow, efectiv, wow! Cum a sărit înapoi la jucătorul lui? Uitați-vă puțin la reluare. Ce bară a dat Florinel Coman. Însă uitați-vă și voi cum vine instant acest jucător. Bine aici, The Wheat continuă foarte bine. Șutează însă peste poartă. Bine acolo, centrare foarte bună. Wow, ce farfecă! Să nu reușim. Bine aici, și acum un șut. Ah, da. Ok, ok. Bine aici. Haide combinația. Combinația. Nu, nu, uit. Nu pot să cred cum a venit jucătorul ăla. Bine aici, Cezar a plecat foarte bine. Du-te, Cezar. Du-te. Haide o pasă acum. O pasă. Sutează. Bine, mă. Bine, mă, Cezar, mă. N-a vrut pasă, dar a vrut șutul. Reușim să schimbăm. Facem 2-1 versus cei la FCSB. Revedem faza. Foarte bine a plecat aici. Căutam pasă, însă n-a vrut. Și până la urmă, hai mă, șutează. Și a reușit să șuteze și să înscrie. Octavian, Octavian Popescu, ce pasă bună, da, și marcază Olaro, incredibil, bă, bă, dar ce bine joacă ăștia FCSB, n-ai ce să le zici. Oh, nu, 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 bine, bine acolo Malagon, bine acolo, hai Pop, du-te Pop, tu ești, tu ești Pop, tu ești Pop, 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 nu pot să cred, ce-ai făcut Pop, ce-ai făcut, ai omorât meci efectiv. Da, și cam asta a fost meciul 2-2, da, o echipă destul de bună FCSB-ul ăsta după 5 sezoane, chiar se descurcă foarte bine, mi-a fost greu. E bine, sezonul cu numărul 5, ultimul sezon s-a terminat, așa arată echipa și se pare că am reușit. Efectiv, uitați-vă ce echipă avem aici, tot primul 11 peste 80 plus overall. Iar la goluri, wow, Alexandru Pop cu 43 de goluri, wow, dar asta e frumos, că totuși am păstrat un jucător de la echipă. Și uitați-vă cum a ajuns. Și nu doar el, mai e și Vodișanu, care a jucat foarte bine și tot la fel este de la echipa asta. Aici clar, da, trebuie să fie Pop cu 34 de goluri, 10 goluri diferență de Popescu. În ligă clar am câștigat cu 78 de puncte și am câștigat și în Championship Round cu 66 de puncte. Și se pare că câștigăm în sfârșit și Cupa Națională cu 3-1. Iar aparent din nou nu suntem în Champions League. Ok, ok. Dar se pare că am fost aici în grupa F cu Young Boys, Club Brugge și Rapid. Este interesant că terminăm pe locul 1, e la egalitate de puncte cu Young Boys, dar totuși. Iar în round of 6 se pare că dăm de PSV și ne scoate cu 5-1 la general. Wow, ok. Deci pentru meciurile din Europa League, Champions League și aceste meciuri mari pentru noi, pierdem foarte, foarte ușor. Iar finalul aici o câștigă Porto. Ok. Și bine, cam asta a fost cele 5 sezoane petrecute ca manager la Oțelul Galați. Eu zic că ne-a sucat extrem de bine, doar uitați-vă la echipă și n-am ce să zic, efectiv. Free agency sunt foarte, foarte buni. Să ții de pe lista transferată jucători și să crești tu, mi se pare efectiv minunat cât de mult poate să crească. Totuși îmi place că am păstrat măcar doi jucători de la noi în echipă, Pop și Bodișteanu. La obiective eu zic că le-am completat pe toate, chiar cred că toate. Și aș vrea să spuneți dacă mai aveți niște idei de simulări de echipă sau de jucători, să scrieți în secțiunea de comentarii. Dacă v-a plăcut, nu uitați acolo să apăsați butonul de like, să strângem cât mai multe like-uri. Să vă abonați în caz când ne-ați plăcut deja, să activați și clopoțelul. Am fost Unreal White, v-am pupat, pa, pa!